Bine v-am găsit la un videoclip de gaming pe acest canal. Astăzi vă voi arăta cum poți face bani mulți pe car parking, să câștigi mașini și să câștigi oameni care trebuie cumpărați cu bani și toate lucrurile care cu bani reali trebuie cumpărate. Deci, așa, eu acum l-am instalat 2 sau 6 minute în urmă și gen dați pe ecranul la casă, intri la setări și dați pe gestionare generală. Pe dată și oră dați, pe setare dată